Bună ziua! Astăzi vă voi prezenta principiul de funcționare a aparatului de conectare și de deconectare automată a becurilor dintr-un circuit electric. După cum observați, din schema dată, circuitul este alcătuit dintr-un fotorezistor, rezistența căruia depinde de intensitatea luminii incidente pe el, un tranzistor de tip NPN, rolul căreia în circuitul dat este de a regla tensiunea de alimentare a becurilor și un divizor de tensiune. Circuitul dat se alimentează de la o sursă de curent de 5 V, curent continuu. Pentru a obține acest curent, utilizez un transformator și o punte diodică. Când intensitatea luminii incidente pe fotorezistor este mare, rezistența acestuia este foarte mică și curentul circulă prin porțiunea dată a circuitului. Însă, când intensitatea luminii incidente pe fotorezistor este mică, rezistența acestuia este foarte mare. Curentul circulă cu ușurință prin porțiunea bază, emitter, a tranzistorului, fapt ce micșorează rezistența din juncțiunea colector-emitter a tranzistorului și becurile luminează. Fotorezistorul și celelalte componente ale circuitului sunt montate într-o cutiuță cu o ferestruică ce permite accesul luminii pe suprafața fotorezistorului. După cum am explicat anterior, când lumina cade pe fotorezistor, becurile nu luminează. Însă, când blocăm accesul luminii, becurile luminează.